Președintele Chinei începe astăzi un turneu în Europa. Prima oprire este Franța, unde va discuta cu Emmanuel Macron, inclusiv despre războiul din Ucraina. Va fi o vizită de stat la cel mai înalt nivel de protocol, onoruri și festivități. La Paris, Xi Jinping se va întâlni și cu șefa Comisiei Europene, cu care vrea să discute despre relația economică. Uniunea Europeană vrea să îngrădească accesul mașinilor electrice chinezești pe piața comună, ceea ce, desigur, nu este pe placul Chinei. Liderul de la Beijing va merge apoi în Serbia și în Ungaria, țări care au interese economice mari față de China. Este prima călătorie pe care Xi Jinping o face în Europa, cu excepția Rusiei, după aproape 5 ani. The first big issue is security, with two wars that are of great concern to France, especially the Ukraine one. There are global issues, whether it's on climate, which has been now for more than 10 years a central pillar in the discussion between France and China. I'm also thinking of, you know, obviously economic cooperation, people-to-people fields, but also I'm thinking of AI. So artificial intelligence is really shaping up as a major force in reshaping international relations. We are really a great friends. And despite some countries in the European Union, even Brussels, wants to, how can I say, impose some steps ahead of China, we are opposite. Cooperating in the China is the best way to improve global trade, global economy, and be more developed. We will have a chance to show the continual development of the iron friendship between Serbia and China.